Salut! Pentru că problemele din ultima perioadă de-abia acum au început să se mai ducă, ne-am decis ca să nu începem direct cu o drumeție în adevăratul sens al cuvântului, ci să facem un pic de bushcraft. Oarecum bushcraft. Un bushcraft mai pe românește, așa. Cu un pic de carne prăjită. Mâncăm practic în natură. Ăsta este bushcraftul nostru. Propunerea pentru ziua de astăzi. Timpul ne-a lăsat în sfârșit. Este sâmbătă, 3 august 2019. A fost ploaie toată ziua. Esențial am vrut să mergem cu cortul undeva în zona Malaia, Văineasa, în Râmnicu Vâlcea, lângă Râmnicu Vâlcea, în județul Vâlcea. Dar pentru că prognoza ne-a spus de la început că va fi foarte, foarte multă ploaie, am ales să facem doar o mică ieșire. Pentru început vom face o mică vatră. Eu nu cred că vrei să faci vatră, cred că vrei să faci din alea cum sunt prin Tibet, de piatră. Ha? Pietricele de alea, da, de puncte de orientare sau cum le zice. Nu, frate, vreau să fac aici frumos. Cam asta a fost. Trebuie să mai completez cu pietricele mici printre ele, să nu fugă... S-a dus sacul de ciment ca să... E răslău. Sunt câteva mai mari. Ha? Sunt câteva mai mari. Nu-i nimic. Și ăsta? Os de dinozaur. Brontozaur. Lucrăm cu materialul clientului. Păi n-ai ce faci? Fixare? Ce-am zis? Fixare! Stai acolo că vin din nou. Că le pui jos, nu le montezi. Le montezi după aia ca să fie toate. Avem lemne suficiente. Cam așa. Bă, dar te pricep, mă? Ai mai tăiat? Nu, e prima zi. Așa că vreau să-l pun acolo să-l tai. Ca să am punct de sprijin.
Aia cu punctul de sprijin e cea mai importantă chestie. Știu că nu e indicat să tai așa pentru că o să împingă lemn în lemn și o să-mi prindă lama fierăstrăului, dar o să trag puțin când ajung spre final ca să se taie frumos. Deci să nu mă înjurați. Am văzut și eu pe net. Că pe net toți suntem experți. Și acum trag în sus, ai văzut? E prins perfect. Ce vorbești, mă? Încă două? Oba! Lasă așa că merg. Cum e? Perfect? Țiplă! Fabrică? Fabrică. Așa, hai să încercăm să dăm și drumul la foc. Nu doar că la... Am dat drumul la foc. Ascultăm apa și ne pregătim să punem niște carne pe jar. Ultimele lemne puse pe foc. Nu s-a făcut nici jarul. Mergem în partele uscate. Ok, acum trecem la partea cu gătitul. Apropo, legat de treaba cu găteala, folosesc un cuțit Fiskars K40. Am scris eu despre el pe blog. L-am cumpărat în urmă cu 2 ani de zile. N-a avut niciun fel de problemă. Am spart lemne cu el, am bătut cu coada toporului, cu capătul de la topor în el, fără niciun fel de problemă. Nu i s-a întâmplat absolut nimic în 2 ani de zile. Într-adevăr, la prima impresie pare un cuțit ieftin, are mânerul din plastic, are și o teacă din plastic cu o gaură aici în cap ca să scurgă apa. Poate fi pus la curea. Eu de obicei îl țin în buzunar, la îndemână. Și își face treaba cu brio. Brio! Și nu l-am mai ascuțit de câteva luni și a fost destul de folosit, cam prin toate drumețiile. Bine, nu la modul foarte, foarte abuziv. Așa, iar prețul lui a fost într-o ofertă undeva la 40 de lei. Dar cam acolo e gama asta de preț.
Ok, am terminat cu crestatul. Punem deoparte Aveam nevoie de vârfurile. ăsta, de cuvânt. Da, da, da. Am găsit această tablă. Perfect. O dată. Mergem să spălăm cuțitul, dăm cu sare și piper pe caserola asta de carne și ne apucăm de gătit. Suntem aproape gata, aproape 10 ore mai târziu, A doua zi. E dimineața. a doua zi. Cocătorul tău. Special. Cocătorul, uite ce fug norii. Da, dar e senin. Da, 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 e senin. Foarte fain. Am mâncat, ne-am simțit bine, s-a lăsat noaptea, Noroc că avem foc. avem focul cu noi, stăm, ne mai încălzim puțin, am prins o zi extraordinar de frumoasă, bine, Ora 4. după ora 4, o jumătate de zi, dar a fost perfectă. Mai stăm puțin și pe urmă o să mergem. Așteptăm să ardem lemnele, să ne mai încălzim. Era foarte bine dacă aveam aici un loc de campare să putem rămâne cu corpul. Până data viitoare, care sperăm să fie ori o campare, ori o drumeție. Da, campare, drumeție, vedem exact. Un like, un share și un subscribe.